Digital Circus este un pilot animat realizat de Glitch Productions, care a tras atenția în ultimele luni și vreau să vorbesc puțin despre acesta. Și anume, ce a adus nou acest Digital Circus și care e faza cu acest pilot? În primul rând, trebuie să remarc faptul că nu e atât de ușor să produci ceva animat în ziua de azi. Și chiar este un lucru destul de remarcabil faptul că această animație a reușit să iasă în evidență și să fie overall ceva destul de wow. Am văzut de-a lungul acestor ani că serii online precum Luckadaisy sau Hell of a Boss au reușit să facă o impresie foarte bună. Iar cea mai nouă adiție la această animație online este Digital Circus. Gooseworks este cea din spatele Digital Circus, ea având în final propriul ei show, ceea ce este destul de bucurător, așa aș zice. Pentru că e greu tare să produci ceva în online fără o susținere mare în spate. Susținere pe care o primești de obicei de la studiourile mari de animație. Nu m-ar mira ca lucrurile să se mențină așa în această direcție și anume a producțiilor online care vor începe să apară din ce în ce mai des, ele fiind susținute de fani. Mai ales că trăim în era în care, well, studiourile mai mari nu prea mai riscă. Pentru ele e foarte ușor să facă un remake și să aibă șanse mai mari ca acel remake să meargă foarte bine. Digital Circus înseamnă și un hope foarte mare și anume că având în vedere succesul mare pe care acest pilot l-a avut până în acest moment, există șanse mari să mai apară în online și producții asemănătoare. Bun, dar despre ce este Digital Circus? Well, pe scurt, Digital Circus este o serie în care inteligența artificială ajunge să controleze oamenii. Dar nu într-un mod evil, ci într-un mod destul de funny, așa, pentru noi ca privitori. Dar cu toate acestea, un mod destul de scary dacă este să-l privim din perspectiva personajelor care apar în acest pilot. Personajele din Digital Circus sunt oameni sau mai bine zis au fost oameni și au ajuns în această lume. De fapt au fost capturați în această lume. O lume în care nu au nevoie să doarmă, nu trebuie să mănânce, ci trebuie doar să asculte de aceste AI numit Kane. Overall așa, Digital Circus este o comedie neagră și sincer să vă zic că asta este și puțin de speriat așa, pentru că Glitch în general nu prea se dă înapoi așa cu creațiile sale. Iar lucrurile pot merge într-o zonă destul de dark, așa. Dacă este să ne gândim la ceea ce au mai realizat acești creatori în trecut. Anyway, sunt și o mulțime de teorii cu privire la această serie, iar una dintre ele zice că cei din Digital Circus ar fi de fapt niște programatori prinși în această lume. Da, sunt o mulțime de teorii, iar dacă te uiți la pilot, îți dai seama că, well, lucrurile sunt mult mai complexe decât par inițial și sunt o mulțime de aspecte așa de descoperit în această poveste. Aspecte care nu sunt revealed pe măsură ce te uiți. Pe măsură ce te uiți totuși, îți dai seama că Pomni știe că nu ar trebui să fie aici și ceva este destul de ciudat așa în poveste. Modul cum celelalte personaje se comportă și anume faptul că nici despre ele nu știe atât de multe pe măsură ce te uiți la poveste. Toate lucrurile astea fac ca povestea să fie mult mai interesantă overall și să te întrebi care este de fapt povestea acestor personaje. Designurile din Digital Circus sunt și ele interesante, în special dacă este să vorbim despre Pomni și anume despre ochii ei. De obicei așa ochii ei transmit o mulțime de lucruri, chiar din punctul ăsta de vedere o face să fie un personaj destul de likeable așa. Toate personajele totuși din această serie au un aspect destul de deosebit și sincer să vă zic, mi-amintește puțin pilotul ăsta și de Casa Foster pentru prieteni imaginari și anume de designurile diferite pe care le vedem acolo, în realizarea acestor personaje. Ceea ce este un plus din punctul meu de vedere. Încă de când începi să te uiți la Digital Circus, îți dai seama că totul este extrem de bright și de bine animat. Dar și saturația aia este destul de obvious așa. Ceea ce face ca lumea să fie una destul de interesantă așa. Pe măsură ce te uiți la serie, mai vezi și glitch-uri, ceea ce adaugă un plus de mister așa a serii. Și un plus în ceea ce privește animația overall. Partea de voice acting este și ea una destul de big. Și anume că creatorii chiar și-au dat interesul să facă ceva cu adevărat deosebit aici. Deci overall așa pare că Digital Circus este ceva special și anume ceva ce iese în evidență din multe puncte de vedere. Atât dacă este să vorbim despre design, cât și despre plot, precum și despre artă overall. Este ceva chiar fain așa să vezi o calitate de genul pe YouTube. Iar chestia overall așa va reuși să împingă animația mai departe, într-o direcție destul de bună aș putea spune. Așa că da, mergeți să vedeți Digital Circus dacă nu ați văzut pilotul ăsta până acum și why not, susțineți cum puteți creatorii, independenți că este destul de greu așa să fac ceva fără un studio mare în spate. Și bineînțeles, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest clip. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să rupeți în două butoane de subscribe, pentru că mă ajută foarte mult.